Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iunie. Mai precis, perioada cuprinsă între 1 și 7 iunie, așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, nu pot începe lectura, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin frumoasele comentarii, prin gesturile voastre de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor și dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta voi nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, nu uitați să folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, super like, hype. Folosiți-vă atunci când simțiți că vreți să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici pe canal. Și acum, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră. Energia voastră e una de reînnoire. O reînnoire. Aș spune că sunteți îl avem pe Imbolc, un festival celtic al reînnoirii, purificării și începutului de primăvară. Chiar dacă suntem la final de primăvară, voi vă veți simți ca un început. Mai începeți să vă recuperați energia. Despre ce ne vorbește această carte? Despre acceptarea schimbării, o reîmprospătare așa a energiei voastre, o săptămână potrivită în care voi să vă scuturați așa de lucrurile vechi și să vă reorganizați un pic viața într-un mod mult mai sănătos. Apare această grijă mai mare vis-a-vis de voi, de alimentația voastră, de cât vă odihniți, în așa fel încât să obțineți o energie cât mai echilibrată, da? Desigur, poate că unii dintre voi, cu cât vă opuneți la toate aceste lucruri, apare mai multă oboseală, apare lipsă de organizare, apare stagnare și trebuie să știți că neglijarea propriului organism și a propriilor voastre nevoi nu face altceva decât să vă blocheze și să bateți așa pasul pe loc. Așa că acceptați schimbarea și această energie care vă reîmprospătează. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 1-7 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și avem un 9 de bâte, 2 de monede, diavolul, 6 de monede și surpriza. Ceva important se întâmplă pe partea cuplului, să știți. Vedem acum. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Pești, săptămâna 1-7 iunie, clarificăm 9 de bâte. Clarificăm 2 de monede. Clarificăm diavolul, te rog. Ce se întâmplă aici? Să vedem. Și clarificăm. Doamne, ce de cărți! Acum clarificăm și surpriza săptămânii. Bun, haideți să vedem ce avem aici. Pe plan profesional avem un 9 de bâte. Un 9 de bâte care îmi vorbește de ceva
cum să spun, ceva trebuie să mențineți, să vă mențineți poziția, să depuneți un efort pentru a finaliza un proiect. Un proiect care e posibil să fie la un termen limită, îmi cer scuze. Poate că primiți tot felul de provocări aduse de ori de autoritate, ori de un șef, cineva care are putere și care o să vă cam forțeze, să zic așa, un pic mâna și vă presează să faceți ceva anume. Dar este pentru a finaliza ceva. Împăratul poate să fie legat de zodia berbec, neobligatoriu, dar împăratul reprezintă o autoritate. Cineva din conducere, o sarcină care vi se dă sau vi se spune exact, știi, uite, trebuie să termin în termenul cu tare, la data cu tare. Lucru care pe voi vă face să, chiar dacă vă simțiți obosiți, chiar dacă simțiți că sunteți așa un pic pe ultima 100 de metri, totuși să nu vă lăsați și să mergeți înainte, da? Cumva vi se dau anumite responsabilități mai mari sau pur și simplu nu o să lăsați, se pare că nu o să lăsați obstacolele astea, provocările astea să vă doboare și e o săptămână în care pe ăștia ultimii 50 de metri trebuie să fiți rezistenți și să fiți perseverenți, pentru că asta e cheia succesului în această săptămână. La bani avem un 2 de monede provocat, desigur, de niște energii. Avem aici zodia Fecioară, Capricorn, Taur. Dragii mei, doiul ăsta de monede pe partea banilor îmi vorbește de un moment de analiză. O analiză a banilor, a resurselor, a câștigurilor. O alegere între posibil două investiții, o gestionare a unui buget între două priorități, posibil parteneriate financiare, oferte la care voi va trebui să jonglați. De unde vin ele? Păi vin de la o decizie financiară, o analiză pe care poate ați făcut-o împreună cu vreo zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau ați făcut-o în general așa cu cineva care are într-adevăr resurse financiare. Regele de monede este stabilitatea maximă. Posibil să vă gândiți la un fel de afacere stabilă, o colaborare stabilă, o investiție foarte solidă, o siguranță financiară în general, nu numai pentru voi, ci și pentru ai voștri. Iar lucrul ăsta a venit cu o veste. Ați primit o veste bună vis-a-vis, poate vi se acceptă, nu știu, vreun împrumut, ceva. E o colaborare aici. Și voi în această săptămână trebuie să analizați foarte bine. Să analizați foarte bine și să vedeți exact, da? Cam ce resurse aveți, să faceți niște calcule temeinice. Pentru că veți fi puși în această situație. Interesant pe partea relației. Pe partea relației, dragilor, avem diavolul. Nu știu, zodia Capricorn, dacă vă spune ceva. E ceva aici care v-a creat stări de stres. Ați avut o ceartă, s-a produs o schimbare. Un 6 de monede. Ceva karmic, posibil să vă fie ajuns din urmă, să spunem așa. Cu roata destinului. O roată destinului care a dus la rândul său turnul ăsta, care a schimbat complet peisajul în relația voastră. Hai să le dezbatem un pic așa. Relația voastră la un moment dat a avut, să zicem așa, ori că ați fost voi prea dependenți emoțional de aprobarea în permanență a celuilalt, sau poate ați pus prea mult accent pe gesturile astea vizibile și nu ați ignorat că trebuie și o comunicare între voi. Dar
avem roata destinului care a venit val vârtej în viața voastră și relația e posibil să fi traversat perioade instabile, mai ales dacă ori voi, ori celălalt, ori chiar amândoi nu v-ați adaptat la anumite schimbări. Unul dintre voi poate că a simțit nevoia sau și-a dat seama, a simțit cumva că lucrurile parcă scapă de sub control, nu le mai puteți controla și lucrul care s-a și întâmplat cu turnul aici. Și atunci ați avut probabil un conflict. Conflictul ăsta, cu împărăteasa aici, aș spune că unul dintre voi este prea controlator, prea autoritar. Și e posibil ca uneori să vrea să facă ordine, să facă reguli mai presus de libertatea celuilalt. E ca o corsetare care se întâmplă în mijlocul cuplului vostru. Lucru care pe voi v-a făcut să fiți foarte stresați, să treceți prin perioade în care v-a lipsit poate încrederea în voi, tendința asta să dramatizezi situațiile în relație, o neliniște emoțională, o teamă că vei pierde, o teamă că partenerul poate te va dezamăgi, o anxietate legată de viitorul relației voastre, adică gânduri de-astea care v-au tulburat foarte mult pe plan emoțional. De aici apare diavolul. Diavolul, în cazul vostru, dragilor, îmi spune că există o dependență emoțională și există de asemenea și o dificultate pentru unii dintre voi din a ieși din această relație care se pare că nu mai este tocmai atât de sănătoasă, cel puțin pentru unii. Există o gelozie, există un control care provoacă de multe ori conflicte destul de intense. Unul dintre voi poate încerca să domine sau să controleze relația. Acum eu pot să vă spun un lucru. Între voi poate să existe decât o atracție fizică care de multe ori poate rezolvă aceste conflicte. Avea mentora mea ale cărților, chiar îmi spunea, zice, cel mai bine într-un cuplu se rezolvă în dormitor. Nu e mereu la fel. Probabil că în cazul vostru, pentru cei care desigur se regăsesc cu aceste mesaje, se întâmplă la fel. În momentul în care există un conflict, el se poate rezolva pentru că există o anumită chimie între voi. Dar cam atât. Și acum depinde foarte mult de voi. Știți cum e și cu diavolul ăsta. Diavolul porți oricând să te debarasezi de el. Aici îți trebuie voința. El nu obligă. Nu, pentru că nu are voie. Singurul lucru pe care nu i l-a permis Dumnezeu când a venit pe pământ, când l-a alungat din rai, nu are voie să umble la liberul nostru arbitru. Atât. Așa că depinde foarte mult de ce își dorește fiecare. În schimb, cei care sunteți singuri avem un 6 de monede. La voi, dragilor, la voi lucrurile astea, ați cunoscut, cred că pe cineva, nu știu dacă dintr-o zodie și e cineva ori mai tânăr, ori care are o atitudine mai tinerească, așa, e provine dintr-o familie cu stabilitate financiară și e posibil chiar ori să fiți atrași foarte, foarte mult fizic de această persoană, poate chiar să fie avut și o întâlnire
romantică, care s-a lăsat și cu un pic de acțiune. Cert este că toate aceste lucruri la voi au dus la 6 de monede. Un 6 de monede care îmi spune că sunteți, primiți o atenție din partea acestei persoane, face anumite gesturi de afecțiune față de voi, aveți așa mici întâlniri plăcute, e o săptămână bună în care voi să vă bucurați de această conexiune și, nu știu, să vă bucurați pur și simplu, e ca o recompensă pe care o primiți pe partea sentimentală. Surpriza săptămânii vine cu Marele Preot. Marele Preot, adus de către o regină de bâte și de Marea Preoteasă. Interesant, nu? Marele Preot, dragilor, îmi vorbește despre tradiționalism, înțelepciune, reguli bine învățate, ghidare foarte bună. Poate că veți, atâta timp cât veți urma anumite proceduri, anumite reguli, poate la locul de muncă, da, cum bine am văzut, lucrurile vor merge bine. Pe de altă parte, Marele Preot îmi vorbește despre a respecta valorile comune, tradițiile, a face lucrurile reciproc, a te gândi întotdeauna și la celălalt. Poate că e un mod de a gândi pentru voi. Vedem foarte bine această reînnoire. Ați dat seama că trebuie să existe o anumită egalitate, să spunem. Situații echitabile pentru toată lumea. Poate chiar și, nu știu, discuția cu un om spiritual sau mersul într-un loc spiritual. Sunt lucruri, pentru că această energie a Marelui Preot e provocată de două energii sau de o energie, dar importantă, această regină de bâte care îmi vorbește despre multă energie, încredere, căldură, pasiune, vis-a-vis de Marea Preoteasă, care ne vorbește de cunoaștere, de intuiție, de răbdare, de observare a lucrurilor. Și atunci voi veți lua o acțiune, poate împreună cu energie de foc, berbec, leu, săgetător, și poate să mergeți într-un loc spiritual care să vă reîntregească, să vă reînnoiască. Așa cum bine am mai spus, energia voastră generală pentru această săptămână este acest imbolc care, cum am mai spus, reprezintă acel festival celtic al reînnoirii, purificării. Da? Și atunci e posibil ca voi să primiți o invitație să mergeți într-un loc spiritual, să discutați poate cu cineva înțelept, îmi cer scuze, dar va fi ceva benefic pentru voi. Haideți să vedem acum care este mesajul vostru, dragilor, din Pești pentru această primă săptămână de iunie. Și avem chiar două. Avem așa, noi idei și avem floare de măr. Se pare că o nouă idee este ca o inspirație divină și trebuie să fie împărtășită cu ceilalți. Continuă să o dezvolți pentru că ești pe drumul cel bun. O idee, exact ce v-am spus, ține un pic și de divinitate. Și mai avem încă un mesaj, vindecarea vieților anterioare, nu mă uita. Și avem aici o situație actuală, este fructul unei din viețile tale anterioare, vindecă trecutul și se va vindeca și prezentul. Dragilor, pentru cei care poate nu credeți în în vieți anterioare, în reîncarnare, da?
Pentru cei care credeți în aceste lucruri este foarte simplu, da? Dar pentru cei care nu credeți în aceste lucruri este simplu, vorbim de ceva din trecut, încercați să vindecați ceva din trecut, da? Pentru că ceea ce trăiți în acest moment este de fapt o atitudine, o decizie, un mod de a trăi care vine din urmă. Odată ce voi veți reuși, nu știu, să schimbați ceva, poate în felul în care vedeți lucrurile, în felul în care acționați, în felul în care vedeți oamenii, în felul în care gândiți sau comunicați, ceva trebuie schimbat. Ceva ce s-a repetat de-a lungul timpului până în prezent, atâta timp cât voi veți vindeca aceste lucruri din trecut, automat se va vindeca și prezentul pe care îl trăiți în acest moment. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezență și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.